O nouă zi, un nou outfit, băi. După cum vedeți, Blue G Street Zone Cobra, facem un outfit așa mai elegant, stil mâncă capa. Spuneți-mi voi în comentarii dacă credeți că mâncă capa ar purta asta. Aia e o curea de la Gucci, deci avem așa cureaua de la Gucci, Blue G, Cobra, Street Zone, cu șarpele la acolo și Blue G și cureaua, niște amiriuri așa crem, ceva fineți, dacă înțelegeți. Iar încă un picioare, haț, i-am îmbrăcat, aranjăm puțin Blue G, să fie ce trebuie. Îi purtăm minim așa, nici prea jos, nici prea sus, înțelegeți voi. După care punem acest ceas nesimțit, putem spune, care se potrivește de minune cu cureaua, pentru că avem auriu și pe ceas. Am dat sus spre mine, ăla e tricou, un tricou de la Zara, ceva mai elegant dintr-un material foarte șmecher, nu știu exact ce material e. Cruciulița, că na, au, să fie bine, aici am dat cadru așa.